Ok, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Să vedem cât voi rezista în postura de lotus. După cum vezi, este un alt setup. Eu sunt plecată din țară și pentru niște cursuri, nu este ceva, nu este neapărat un concediu. Și pentru astăzi ce m-am gândit, vedem bineînțeles și dacă voi putea să încarc acest videoclip pe platforma YouTube și m-am gândit să vedem ce gândesc în secret cei din jur despre tine. Vreau să spun că am extras câteva cărți și pentru mine și mi s-a părut foarte tentant să fac același lucru și pentru voi și hai să vedem ce gândesc în secret cei din jur despre toți cei care urmăresc acest video. Aici mai este gălăgie, se va mai auzi și sau se vor mai auzi și claxoane și nu este tocmai setup-ul în care să fiu foarte să mă simt foarte confortabil, însă vom vedea ce iese. Ok, ce gândesc în secret cei din jur despre toți cei care urmăresc acest video? Avem numărul 51 și numărul 49. Healer of the Ages and Angel of Love și Financial Constraints. Ok. Cei din jur cred că vă percep foarte ca fiind niște vindecători și nu exagerez deloc când spun acest lucru, pentru că noi avem această energie care îi ajută pe cei din jur să se vindece, fie că o conștientizăm, fie că nu o conștientizăm această energie, noi tot o avem. Toți putem să ne conectăm la intuiția noastră, toți putem fi vindecători prin intențiile pe care ni le setăm în spațiul celui de-al treilea ochi, ok? Dar nu neapărat, ok? Pentru că există mai multe modalități aici. Și ești precum un înger al iubirii aici, din ce văd. Mai văd și la baza pachetului acest card cu numărul 13, care vorbește despre constrângeri financiare. Cred că ușor, pentru că avem cardul 13 și 32, îl văd aici. Ușor, tu te îndrepți către această ușă sau încerci să deschizi această ușă către spirit. Mai sunt anumite blocaje, pentru că văd acest card constrângeri financiare și având toate aceste carduri în ce gândesc cei din jur în secret despre tine, eu cred că cei din jur se trezesc la puterile voastre speciale, acelea de vindecători și de persoane iarăși foarte empatice. Cred că sunteți foarte empatici, însă în același timp, având și aceste constrângeri, eu îl interpretez acest card ca fiind un card ce vine cu blocaje. E ca și cum și blocaj e mult spus, cu limite, cu granițe, mai degrabă spus, aceste constrângeri. E ca și cum aceste persoane foarte greu pot să ajungă la tine. Aceste persoane se gândesc că le este greu să ajungă la această energie la care aveau acces mult mai ușor înainte. Ok? Probabil este vorba aici despre persoane din jurul vostru, persoane cu care voi ați fost destul de apropiați și între timp au apărut și anumite constrângeri, anumite lucruri care limitează accesul acestor oameni la tine. Hai să vedem, să clarificăm, să vedem dacă așa este. Ce gândesc
în secret cei din jur despre tine? Ce gândesc în secret cei din jur despre tine? Soarele. Păi tu ești soarele. Este cartea cu cifra 1. Da. Avem cartea cu cifra 1 aici. Și comunitate, ești centrul. Ești soarele. Soarele este centrul universului, nu? Este punctul acela static în jurul căruia toți se învârt și toți și toate. Ești soarele. Ești cel care și iarăși mă întorc la această energie vindecătoare pe care tu o emani. Tu strălucești tu strălucești pentru toți cei din jur, fără restricție. Deși am văzut acel financial constraints de la început, pe care l-am interpretat ca fiind anumite limitări. Cumva, poate pe cerul acestor oameni se mai anunță și nori și le este greu să aibă acces la lumina ta, la strălucirea ta, la energia ta vindecătoare și la iubirea ta. În aceste momente, ok? Poate ești preocupat cu altceva. Poate... Da, poate. Poate sunt... nu știu exact de ce au ținut acele constrângeri pe care le-am văzut la început, acele limitări. Ok. Aș mai vrea să mai extrag tot din acest oracol, deși mi-am pregătit și pachetul de tarot. Ce gândesc în secret oamenii din jur despre tine? Ce gândesc? La, mama mia, câte cărți am primit, e jumătate de pachet. Hai să vedem. Ce gândesc în secret cei din jur despre tine? Acestea sunt cărțile la baza pachetului. Te percep ca pe o persoană în direcția căreia va veni o victorie, o reușită, o mare reușită. Văd numărul 28. Oamenii te percep astfel. Și nu mă miră acest lucru pentru că am văzut soarele. Până la urmă, soarele vorbește despre energia masculină. Bine, în anumite culturi soarele vorbește despre energia feminină. Însă la noi acceptăm soarele ca fiind energia masculină, cea care îmi vine să spun, acționează. Tu ai un anume obiectiv, cred, și oamenii văd acest lucru. Ți-ai setat anumite obiective, un scop înalt pentru viața ta și oamenii percep aceste lucruri. Poate de aceea există și acele limitări despre care am discutat. Ok, hai să vedem acum ce avem aici. Ești într-o călătorie spirituală sau poate chiar fizică, uite, cred că ușor s-a inclus și din energia mea, dar pentru că nu toată lumea călătorește în această perioadă, însă în ceea ce privește călătorie spirituală, da, noi de-a lungul vieții tot suntem în această călătorie spirituală, în această călătorie de descoperire a puterilor noastre și a capacităților noastre. Numărul 2 poate fi relevant pentru tine. Mai văd aici happy family, o familie fericită, ușa către valoare, către abundență, all tied up. Iarăși mi se reiterează acele limite, acele constrângeri, acele blocaje și vom vorbi imediat despre fiecare din aceste cărți. Acțiune, da, tu te eliberezi și oamenii din jur văd acest lucru și în secret oamenii din jur conștientizează faptul că tu te deblochezi, ok? Aș putea să spun că tu te deblochezi. Există ostilități pentru tocmai
scuze, tocmai am să spun din cauza, dar pentru tine e datorită, pentru că tu îți înveți care este puterea ta. Există ostilități și tocmai din cauza faptului că tu acționezi înspre a te debloca și poate nu acești oameni vin cu aceste ostilități. Din nou a ieșit acest card constrângeri financiare. Ce mai percep aici cu acest card ostilități și constrângeri financiare? Oamenii din jur văd că tu ai trecut printr-o perioadă în care poate ți-a fost greu din punct de vedere material, din punct de vedere financiar chiar. Dar nu, pentru că mă uit și la aceste carduri pe care le mai am în mână și avem ușă către spirit și anxietate. E ca și cum aici există și anumite persoane, cred că am să pun puțin pe pauză, nu? Ok, am revenit, cred că era o alarmă, nu știu, ambulanță și avem și anxietate aici. Tu ai ales ușa către spirit și ai deschis-o larg pentru tine. Acum, știi cum, pentru că mă uit la întreaga imagine de aici pe care o avem o am eu în fața ochilor și o aveți voi în setup-ul din videoclip, așa cum îl urmăriți voi, mă uit la întreaga imagine aici și cred că această întreagă secvență vorbește foarte mult despre faptul că cei din jur sunt martori pentru călătoria ta. Cei din jur sunt martori la ceea prin ce tu ai trecut aici de-a lungul vieții și văd faptul că ai parte de o victorie. Poate ai fost la un moment dat la o răscruce de drumuri și ai ales după rezultatele pe care le văd aici la tine, ai ales cu înțelepciune, pentru că ai ales să nu răspunzi la ostilitate cu ostilitate. Ai avut aici în trecutul tău o perioadă în care ai fost destul de anxios, destul de anxioasă, ai deschis ușa către spirit, pentru că, vedeți voi, eu am așezat cărțile așa, dar acum când mă uit, le interpretez invers. Și e vorba despre, în primul rând, această călătorie pe care tu o ai prin viață. Și ai început destul de jos, în sensul că ai fost extrem de anxios, extrem de anxioasă, dar ai deschis ușa către spirit aici și poate ai trecut printr-o perioadă în care ai avut parte, dar ce se leagă, ai trecut printr-o perioadă în care ai avut parte de anumite constrângeri financiare și asta din cauza, pentru că știți cum se spune, atunci când ți-e bine, toți sunt cu tine. Când ți-e greu, cam ești lăsat singur. Și ai avut parte și de ostilități în acea perioadă în care tu te-ai simțit mai constrâns, însă nu ți-ai pierdut speranța, nu ți-ai pierdut credința. Și se spune walk by faith and not by sight. Tu ai știut să mergi de-a lungul drumului tău cu credința în suflet că lucrurile se vor îndrepta și din nou va răsări soarele și a răsărit. Chiar a răsărit. Văd o perioadă pentru tine în care pentru că aceste cărți de sus te reprezintă pe tine așa cum ești tu acum. Iar aici avem călătoria ta, prin ce ai trecut tu
pentru a ajunge la acest soare, la acest vindecător de-a lungul viacurilor, la această energie iubitoare, la această victorie. Și da, ai avut parte de constrângere, ai avut parte de limitări, dar ai ales să te eliberezi și ai ales să bați la uși, ai ales să nu renunți și să te complaci în această postură. Uite, pentru că mă uit la acest all tied up, această postură a acestei persoane care este toată legată și nici nu acționează în vreun fel sau altul, deși se poate elibera destul de ușor. Eu asociez foarte mult acest card cu energia optului de spade. Ok, hai să vedem și din tarot câteva cărți pentru a verifica ce gândesc cei din jur în secret despre tine. Ce gândesc cei din jur în secret despre tine? Ok, a venit cavalerul de monede și este cavalerul de monede întors. Dar ce este bine, pentru că acest cavaler de monede întors vorbește despre un blocaj. Și tot probabil eu trebuie să mai vorbesc în această citire ceva legat de blocajele prin care tu ai trecut. Pentru că acest cavaler de monede e stagnant, stagnează. Nu se mișcă înainte cu niciun pas. Și e ceva frustrant, însă la baza pachetului avem turnul și turnul vine cu mișcare, vine cu elementul acela surpriză, da. Și 8 de cupe. Ai plecat dintr-un loc. Tu cred că ai plecat dintr-un loc sau dintr-o relație sau dintr-o comunitate, dintr-o situație. De ce acest cavaler de monede? În felul în care te văd oamenii din jur. Uite, aceste două cărți erau întoarse în pachet și avem 4 de cupe și 3 de spade. Pentru că simțeai, da, tu simțeai că nu mai poți să crești în locul respectiv. Tu simțeai că nu mai poți să crești. Avem și soarele din nou. S-a arătat de 2 ori soarele din cele 2 pachete pe care le-am folosit până acum. Deci tu simțeai că nu mai există spațiu pentru a te extinde, pentru a fi în expansiune. Simțeai că nu mai există spațiu pentru așa ceva, pentru sufletul tău, în acel loc, acea situație, acea comunitate. Era ceva ce îți sfâșia inima și universul îți tot trimitea mesaje, precum că este timpul să ieși de acolo. Cred că a fost o perioadă destul de lungă în care tu ai stat foarte mult în zona ta de confort, iarăși. Și asta bănuiesc pentru că exista anxietate, te gândeai că oare pot să o iau de la capăt într-un alt loc? Existau în același timp și ostilități și te simțeai blocat, dar hai să văd, ai pășit în afara acestui blocaj, acestor limitări, acestor constrângeri, sau aceasta este călătoria pe care urmează să o faci de acum? Ce este cu aceste energii aici? Ai pășit deja în afara acestor limitări? Da. Da. Uite ce am primit. Avem asul de spade care reprezintă cartea adevărului și a clarității mentale pe care tu o ai acum și avem regina de bâte.
regina aceasta focoasă și luptătoare și să îți arăt și ție, pentru că am primit separat, era acest 10 de spade. Acest 10 de spade vorbește despre faptul că mai multă durere decât ai lăsat tu să simți în acel loc, în acel spațiu, în acea relație, în acea comunitate pe care ai lăsat-o în urmă, nu mai poate fi mai mult de atât. Mai multă suferință, de fapt. Și eu cred că ți-ai și regăsit puterea ușor cu această regină de bâte și avem și cartea Luna, care vorbește despre necunoscut și faptul că ai avut curajul să pășești în necunoscut, ai dat dovadă de reziliență, pentru că nu e chiar atât de simplu să pășești în necunoscut și să te aștepte ceva sau cineva cu flori, cu pâine și sare, să ți se taie și panglica eventual. Nu. Pentru a ajunge acolo trebuie să parcurgi un drum destul de lung aici. Dar cred că deja tu ai pășit. Și oamenii din jur, să știi că prin cel de-al 6-lea simț, prin radarul lor, cel de-al 6-lea simț, pentru că toți îl avem, doar că de multe ori nu ne conectăm, ok? Și oamenii din jur percep aceste lucruri din viața ta, le simt, ok? Văd la tine faptul că ai mai multă încredere în tine acum, văd la tine că ai parte de această ofertă cu asul de monede, ai pășit în necunoscut cu această carte Luna, ai avut acest curaj, ți-ai găsit curajul și știm că începând cu acest sentiment al curajului, deja noi suntem pe plus, deja pe scara emoțiilor, noi suntem pe pozitiv, începând cu curajul, după care încrederea, după care, nu știu, recunoștința, după care iubirea, pacea. Ești capabilă astfel să urci cât mai sus pe scara aceasta, cred că este denumită Jacob's Ladder, nu mai știu sigur, dar ești destul de capabilă, nu destul, ești extrem de capabilă să pășești pe pozitiv, pe plus. Și ai dat dovadă și de reziliență, vezi tu, cu acest card 9 de bâte, te-ai mai întâlnit și cu piedici. Te-ai mai întâlnit și cu acea energie care îți cerea să revii înapoi în acel spațiu pe care tu încercai să îl lași în urmă. Poate că oameni din jurul tău cu acest 3 de cupe, oameni din jurul tău nu percep o energie atât de negativă cu acest 3 de cupe. 3-ul de cupe până la urmă este o carte a reuniunilor, a celebrării, a bucuriei de a vă reuni și de a sărbători. Oamenii din jur cred că se bucură pentru tine. Și acum nu știu exact cine sunt acești oameni. Hai să întreb, ok? Pentru că am văzut și faptul că tu ai lăsat ceva în urmă ce s-a resimțit ca trădare, ce s-a resimțit ca acest 10 de spade, cu cele 10 spade înfipte în spatele tău. Te-ai simțit pus la pământ, te-ai simțit ca și cum oamenii din jur, din acel loc, din acel spațiu, din acea relație, din acea familie pentru unii, poate nu pentru foarte multă lume, erau ostili
și erai extrem de anxios, însă te-ai deblocat aici. Pentru că am întrebat dacă acest cavaler de monede încă mai este valabil și nu. Tu ai pășit deja în necunoscut aici, cu această regină de bâte, luna, asul de monede, ai pășit deja în necunoscut. Ok, cine sunt acești oameni acum? Cine sunt acești oameni care gândesc aceste lucruri în secret despre tine? Hai să vedem. Să spionăm și dintr-o parte și din cealaltă. Cine sunt acești oameni care te percep pe tine astfel? Cine sunt acești oameni? Cine sunt? Te rog, Spirit, să mă ajuți aici. Cine sunt acești oameni care percep colectivul de astăzi astfel? 4 de bâte. Eu cred că este vorba despre familia ta. Cei foarte apropiați. Văd și o regină de spade aici. Și 3 de monede. Poate chiar și oameni... Sincer, cel mai mult oameni din trecutul tău cu acest 6 de cupe. Dar cel mai mult, cred că cei foarte apropiați ție te percep astfel, cei dragi ție. Chiar dacă tu nu ai transmis, nu ai verbalizat, nu ai vorbit cu toți acești oameni din familia ta, lucrurile prin care tu ai trecut, oamenii aceștia percep, le văd și în același timp văd că te-ai ridicat deasupra acestor greutăți. Și asta prin determinarea ta, cu această regină de spade, prin determinarea ta și 3 de monede. 3 de monede pentru mine foarte mult poate să vorbească despre o promovare, despre felul în care tu ești văzută. 3 de monede este o energie foarte bună. Ești apreciată, apreciat. Ok. Și cred că oamenii, cei dragi ție, cei apropiați ție, văd toate aceste lucruri prin care tu ai trecut și văd că tu în același timp ai început să te ridici la suprafață. Minunat! Minunat! Și încotro te îndrepți tu, dacă mergi în continuare pe această cale pe care tu o urmezi acum. Văd spânzuratul, cred că te îndrepți spre iluminare. Pentru că acest spânzurat, da, vine cu blocaje, da, vine cu limitări, dar vine și cu iluminare. Cât această perioadă, mai degrabă aș spune că această călătorie a ta pe care tu ai făcut-o deja până în acest punct a fost blocantă, dar nu fără rost. Nu fără rost. În niciun caz nu fără rost. Și începi să vezi rostul acestei călătorii. Și uite ce frumos, avem 10 de cupe. Către ce anume te îndrepți tu? Diavolul, 2 de spade, 4 de monede și 6 de spade. Pentru unii aveți o mare iubire la distanță, poate fi un Capricorn. Către ce anume te îndrepți tu dacă mergi în continuare pe această cale a ta? Către ce anume te îndrepți tu aici? Și am spus că am să fac acest videoclip mai scurt, dar niciodată nu reușesc. Mă rog. Către ce anume te îndrepți tu dacă urmezi în continuare această cale a ta și nu te întorci la trecutul tău? Către ce anume te îndrepți tu aici? 6 de cupe și a venit întors. Păi 6 de cupe este o energie a trecutului, fiind aici întors, lași în urmă definitiv trecutul. Și aceste blocaje
tu le lași în urmă și îți faci dreptate, ți se face dreptate sau chiar îți faci dreptate. Și când vorbesc despre karmă, dreptate, ți se face dreptate, cred foarte mult că acest lucru ține de cred că ține foarte mult de cum te simți tu în pielea ta, cum te simți tu în viața ta și crede-mă, nu este un lucru foarte plăcut pentru cei din jur sau cei din trecutul tău care sunt bolnavi de ură, de invidie, de au anumite ostilități împotriva ta, pentru că văd și aici și am văzut și aici acest lucru. Nu e atât de ușor pentru ei, însă tu ești extrem de bine aici. Cu acest 9 de monede nu au decât ca anumite persoane din viața ta, și nu toată lumea, ok? Pentru că nu toată lumea îți este împotrivă. Dimpotrivă, sunt oameni care sunt în colțul tău și am văzut acest lucru aici cu 4 de bâte. Dar sunt și oameni care, din păcate, au sufletul bolnav. Și pentru că și sufletul poate fi bolnav, nu doar trupul nostru. Și e bolnav de ură, de invidie, de ostilitate. Parcă anumiți oameni din viața ta caută să aducă piedici aici în calea evoluției tale și a creșterii tale. Însă fără frică. Fără frică. Cu acest card Justiția tu ești... ți se va face dreptate. Și cred că am să las acest mesaj astfel, am să încerc să îl încarc și, nu știu, poate am să merg la recepție, poate și semnalul acolo este mai bun și reușesc să îl încarc. E un mesaj foarte fain, mie îmi place. E așa pe placul meu, mai... Citesc pentru persoane aici determinate, citesc pentru persoane aici care au trecut prin ceva limitări sau, cum să le numesc, au trecut prin ceva greutăți în această viață și tocmai acest lucru v-a făcut mai puternici. V-a făcut să vedeți viața într-un mod diferit, v-a adus victorie pentru unii. Și de ce acest card indecizie? Hai să văd. Indecizie. Goddess of the Moon. Pentru tine a fost foarte provocant să îți asculti intuiția aici. Și când spun provocant, în sensul că nu te încredeai atât de mult în intuiția ta, poate. Și văd cea de-a doua chakra Arhanghelului Ariel. Și ce mai avem aici? Pentru că nu mă mai pot opri din a vă citi energia voastră. Magicianul și oglinda. Dar nu, tu ești un magician. Ești o persoană puternică aici. Și îmi place să îți citesc din energia ta. Și mă bucur. Și nu mă mai pot desprinde de voi. Și mă bucur pentru tine la modul cel mai sincer, pentru că și eu am trecut prin destule în viața mea până la 42 de ani și am avut perioade în viața mea în care am fost atât de anxioasă și atât de temătoare pentru ziua ce urmează că nu m-ați recunoaște pe mine cea acum chiar de 1 an de zile, 2 ani de zile în urmă, cu 2 ani de zile în urmă, nu m-ați recunoaște.
Și spun asta pentru că vreau să conștientizați că odată ce voi porniți pe acest drum, acest lucru e un proces, adică nu totul se transformă de pe o zi pe alta, ci atunci când vă veți uita în urmă, nu vă va veni să credeți de cine sunteți voi astăzi și cine erați acum, să zicem, 2 ani. Ok? Ok. Cam atât pentru această citire, dragilor. Aș mai sta cu voi aici și aș mai povesti, însă cred că și voi aveți călătoria voastră de parcurs și putem să discutăm oricum și prin comentarii. Vă pup și vă aștept comentariile voastre. Toate bune!